Ciclul celular are două perioade, interfaza și ciclul mitotic pentru celule somatice sau meiotic pentru celule gametice. Hai că pe asta am învățat-o! Diviziunea mitotică este cea pe baza căreia se realizează creșterea organismului. Aceasta debutează prin diviziunea nucleului sau cariochineză și se determină cu diviziunea citoplasmei sau citochineză. Originea multiplicării celulare stă în aplicarea ADN-ului cromosomal. Principiul inducției matematice constituie un mijloc important de demonstrație în matematică a propozițiilor afirmațiilor ce depind de argument natural. Ceratazul. Hai să revenim. Metoda inducției matematice constă în următoarele. O propoziție afirmativă oarecare P de n ce depinde de un număr natural n este adevărată pentru oricare n natural dacă P de n este o propoziție afirmativă adevărată. P de n firar, nu din nou. P de n rămâne o propoziție afirmație adevărată când n se majorează cu o unitate, adică P. Mișcarea de revoluție este mișcarea Pământului în jurul Soarelui pe orbită de formă alungită, elipsă. Această mișcare se face de la vest spre est și durează 365 de zile și 6 ore, un an. În calendar, anul obișnuit are 365 de zile. Ce faci, ursule? Hai să lup bine, tu? Stai jos. Stai. Bă, ce am vrut să te întreb? Ceva foarte important. Ai făcut rost de bani, ia zi. Asta vreau să te întreb eu pe tine. Nasol, bă. Ai și tu un foc. Ia. Nimic, mă, niciun ban, nimic. În ultimul timp e foarte nasol. Hai că nu fumez acum, las. Ia, stai că facem acum rost de bani. Ia, vină mă încoa. Aha, bă. Vino un pic. Hai că nu-ți face nimic, vină încoa. Vino 2 minute. Oare să mă duc? Oare să nu mă duc? Ce să fac? Vină încoa. Vino 2 minute. Ce-o fi, o fi. O să mă duc. Hai, vino, că ți-am zis că n-am nimic. Hai, salut. Terminați și orele? Da, mai am un pic. Foarte bine, ești în pauză acum, nu? Da. E bine. Ai și tu niște bani, ceva? Am. Bă, fiate, eu ziceam așa, că tot am văzut că n-a te plictisit de învățat și astea. De ce nu ești cu noi pe afară? Mergem mâine după școală, stăm pe afară, mai vorbim, stăm pe un parc. Da, vezi, faza e că noi n-avem bani, că am cheltuit. Dacă aveai și tu, nu știu, 10 lei, 15 lei, ceva. Luăm ceva, ne distrăm mâine. Să vezi că e super bine. Hai, bă, nu mai fi așa, fătul, frate, ești cu noi. Hai, mă, hai. Ăștia-s toți banii. Ia. Fii atent. Ai număr de telefon? Da. Dă-mi-l. Și te sun mâine. Da. Să răspunzi. Spune. 07 Da? 45 Da? 75 Da? 73 Da? 06. Da. Bine, deci te suni mâine și vorbim. Da, să răspund la telefon și ne întâlnim acolo. Unde să stabilim mâine, da? Da. Bine, hai. Du-te, salut. Salut. Bă, fii atent. Mâine îl luăm, da? Mergem, îl luăm pe la urmă pe sămână. Da, bă, să dai seama. Hai să facem rost de bani de la el. Mă gândesc că dacă îl sun ne mai dă. Sună-l. Îl sun, dar ce-i zic? Bă, dar mâine avem ce să-i dăm? Îi dăm ceva la prost? N-am foc, măcar vreo țigare. Da, corect. Hai că îl sun să mai aducă niște bani, vedem ce-i facem mâine. Da, sună-l. Dacă îl luăm de la rachetuțe ceva și îi dăm și nu mai avem treabă după aia. Sper să răspundă. Răspunde că e. Da, abia așteaptă, lasă-mi cu noi. Alo, ce faci, bă? Salut! Uite pe acasă. Am înțeles. Bă, uite de ce te-am sunat. Știi că ne-ai dat tu astăzi niște bani, nu? Da. Bă, a intervenit o problemă. Ni luară unii că ne văzură pe stradă. Serios? Da. Și acum până ne recuperăm noi mâine, ce facem? Că am zis că ți-am promis ceva. Știi tu vreo cale? Poți să mai aduci tu mâine niște bani la tine? Și luăm noi pe datorie și te dăm după aia? Păi și cât să iau? Păi nu știu, cam 50 de lei ar fi bine. Dacă ai. Cred că am. Ai. Da. E bine, păi aduci tu mâine banii aia și facem treabă, da? Da. Bine, hai că te sun eu tot pe numărul ăsta, da? Ok. Bine, bă, bine, hai, pa. Salut, șeful. Pa. Tundra boy, Fury man, flexing now. I don't give a fuck about none of you little boys. You foolish young niggas need to know I got a choice. I could beat your ass or just cut you cause
Salut băieții! Ce fa, bă? Hoțule, Ai adus banii? Bă, îmi cer scuze, dar n-am putut să mai fac rost. păi, Că nu am mai putut, că nu mai a avut mama bani. hoțule, mint. Vorbesc serios, nu te mint. Și cât Hai ai? să arătăm. Nimic? Hai să arătăm ce ți-am făcut rost. Să arătăm ce-am făcut rost? Deci o să fii super fericit, frate. O să vezi. Crede-mă. Deci, ce spui de surpriză? Uite-o. Ce s-a întâmplat? Am greșit când am spus că e o idee bună să intri într-un anturaj. Trebuia să mă gândesc de 2 ori înainte să fac asta. Ah, ce a fost în mintea mea? Acum trebuie să suport consecințele. De ce nu mi-am văzut eu de carte?